Unde și mâncă? Zăpăciții. Ce bagă în ei. Wow! Ce e asta, mă? Tu-i bată, bă, norocul să vă bată. Ce frumoși sunt. Toți sunt frumoși. Dar uite, vezi, ăștia trei au blana diferită. Da. Au părul mai scurt. Și ăștia alții au altfel de blană. Ăștia cred că au blana lui Maia. Așa cred. E blanoasă. Mâncă. Uite, ia uite și tu, cortopi tot. Deja. Da? Și Maia? Mănâncă acolo de la tine. Nu te băga, mă, în blid.